Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri. Și îți mulțumesc pentru că mă urmărești din orice colț al lumii ai fi. Să vedem, avem pajul de monede, regele de monede, o conexiune aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să fie vorba, știți, pe o perioadă în care atenția este foarte mult îndreptată pe partea aceasta materială a vieții. Poate este o perioadă în care studiezi ceva, poate e ceva legat de un proiect, poate pentru unii pur și simplu sunteți într-o perioadă în care sunteți mult mai atenți la energia voastră, la felul în care vă dozați. De asemenea, poate să fie vorba aici și despre o perioadă în care tu poate înveți ceva, studiezi ceva. În unele cazuri văd aici două persoane, da? O persoană cu o experiență mai mare, posibil un bărbat, și o persoană care este la început de drum. Apoi, pentru tine avem Steaua, o conexiune cu zodia Vărsător. Tu ești într-un moment aici în care speri foarte mult la ceva anume. Steaua poate să reprezinte și multă speranță pe care tu o ai, dar poate să reprezinte și un adevăr pe care ușor, ușor începi să-l vezi. De asemenea, poate să fie aici și o perioadă în care apar tot felul de noutăți plăcute în calea ta, posibil să ai oameni care te încurajează, dar în alte cazuri, fie tu te ghidezi după cineva, după ceva, fie pur și simplu este o perioadă în care tu reprezinți ca un ghid pentru oamenii din jurul tău. Hai să vedem ce anume reprezintă arcana majoră Steaua. Hai să vedem, să clarificăm cu acest pachet ce vrea să spună. Bun. Și avem aici un bărbat. Na, e ca și cum tu speri că ceva anume se poate închide, fie o relație, fie o perioadă în care poate ai oameni în jurul tău care sunt negativiști sau oameni care pur și simplu nu mai au speranță. Mai simt faptul că ești într-o perioadă în care încerci să te agăți aici foarte puternic de o persoană care, da, te poate ajuta, însă vezi tu că poate să fie și cineva care a trecut printr-o altfel de experiență și atunci atenție la sfaturile pe care persoana asta ți le oferă. Pentru casa ta avem 8-ul de monede. Este o perioadă în care fie lucrezi la ceva pentru casă, fie este vorba despre o perioadă în care te concentrezi mult mai mult pe a lucra de acasă. Mai văd aici și un moment în care, uite, îți organizezi mult mai bine casa ta, viața ta. Unii poate chiar sunteți într-o perioadă în care vreți să vă reparați, da? Corpul, mintea, sufletul. Hai să vedem. 8 de monede. Despre ce vorbește? Și avem așa, gânduri complicate și un cadou. Pentru casa ta, uite, chiar într-un moment în care simți tu că parcă nu mai vine salvarea, simți tu că parcă ceva nu se mai rezolvă, da? Nu se mai așează, fix atunci, din ce văd eu aici, fix atunci lucrurile încep să funcționeze, fix atunci primești vestea, fix atunci cumva vine salvarea, dar are legătură, uite, cu un cadou sau cu un pachet, da? Poate tu vrei să faci un cadou cuiva. Și avem o schimbare, a câștiga bani. Poate să fie, uite, și o discuție importantă cu cineva din familia ta în legătură cu sfera financiară. În curând, 9 de spade, în curând văd aici foarte multă activitate mentală. În curând văd și un oarecare stres pe care îl poți avea. Nu este un stres neapărat cu un fundament în spate, e posibil aici să te stresezi în legătură cu viitorul, în legătură cu ceva necunoscut. Dar alții poate pur și simplu aveți mai mult de lucru, mai ales cei care aveți o activitate care presupune să gândiți foarte mult, presupune să analizați foarte intens. În curând, ia să vedem, o legătură cu o persoană stresată, da? Uite, cineva care e stresat aici, fie în legătură cu ideea de închisoare, fie este vorba despre o persoană care este stresată aici, în legătură cu un blocaj. Unii poate așteptați un răspuns, da? Poate să fie un răspuns din punct de vedere juridic.
a câștiga bani, un copil mic. Poate ești puțin stresat aici în legătură cu un proiect nou sau poate ești stresat aici în legătură cu o relație nouă, în legătură cu o persoană nouă. E clar un oarecare stres care mie mi-apare aici. Și uite, avem vești cu supărare și o persoană falsă. În viitor, 7 de monede, în viitor posibil să primești niște bani pe care îi aștepți de ceva timp. De asemenea, văd aici în viitor și faptul că e posibil să rezolvi ceva important, fie legat de o bancă, fie legat de o moștenire, fie pentru unii poate să fie ceva legat de un proiect în care ați investit. Dar în alte cazuri simt aici că parcă vă concentrați prea mult pe trecut. Și avem din nou gânduri. Posibil aici o nedreptate pe care cineva a făcut-o, da? Și un mod prin care încearcă să se revanșeze în viitor. Cineva care încearcă să recupereze din trecut. Uite, este vorba despre un bărbat. Vești cu supărare. Deci cineva aici e supărat, cum că are de plătit, fie ceva din trecut, fie o factură, fie pentru unii, poate situația asta să aibă legătură și cu ceva ce s-a amânat, fie un proiect, fie o hotărâre. Ce nu știi tu, cavalerul de bâte, ce nu știi tu? O discuție foarte importantă care are loc în jurul tău. Văd aici o persoană ușor agitată, dar o persoană entuziasmată, energică, pentru unii poate să fie și o persoană ușor agresivă, dar mai văd, bineînțeles, și o persoană foarte pasională, foarte plină de viață, care își dorește foarte mult să se apropie de tine, care își dorește foarte mult să te cunoască mai bine. Cineva care a avut sau are niște probleme de sănătate și care se gândește foarte mult la o schimbare, se gândește foarte mult de asemenea să facă un drum lung undeva anume. Mai vreau un mesaj. Așteptări. Ce nu știi tu, este o persoană aici care are așteptări foarte, foarte mari de la tine. Mai vreau un mesaj. Avem hoțul și o persoană falsă. Deci aici este o persoană falsă, o persoană care nu este ceea ce pare și care aici fie îți ascunde ceva, fie este o persoană care încearcă aici să te convingă, să mergi undeva, să te implici undeva, să faci ceva anume. Hai să vedem ce spune acest tarot. Da? Ce cu personajul ăsta foarte entuziasmat, doar că nu are niște intenții foarte bune, foarte pozitive. Da, cineva care are o problemă veche de sănătate. Văd aici un bărbat mai matur, un bărbat mai tânăr. Și cineva care vrea aici să-și încerce norocul. Uite. Și are legătură cu niște bani. Poate cineva, uite, care îți propune o colaborare, un loc de muncă. Dar în alte cazuri, uite, e cineva aici care fie face bani, da? Fie este o persoană care se concentrează mult pe sfera financiară. Și avem judecata și casa. Ei, poate, nu știu, cineva care are o discuție foarte serioasă și ia o hotărâre pentru casa sa, pentru familia sa. Și uite, e o ceartă, dacă ești femeie, este o ceartă care ține de tine.
E o veste de final, da? De care e posibil să auzi. Pe neașteptate, 5-ul de cupe. Pe neașteptate, cineva care regretă ceva anume. Este o persoană ușor supărată, fie pe ceva ce nu a făcut, fie persoana asta este supărată pe un fel de pierdere emoțională. Discutăm și despre cineva care trăiește foarte mult în trecut. Cineva regretă poate niște momente pe care le-ați avut cândva. Hai să vedem. Pe neașteptate. Și avem așa, militarul. Da, avem așa, militarul și bărbatul. Poate cineva care se simte dator față de tine. Deci poate să fie și asta. Cartea căsătoriei, întâlnire. Poate cineva regretă că nu a fost lângă tine la timp sau cineva regretă că nu a acceptat o anumită șansă la timp și uite, cineva care totuși speră foarte mult să te întâlnească, să comunicați, să acționați. Ia să mai vedem încă un mesaj. Pe neașteptate. Ei, pe neașteptate avem cadoul și căsătoria. Pe neașteptată, posibil aici, așa cum am spus, să fie vorba fie despre o prietenie din trecut care revine, fie este vorba despre o relație de iubire din trecut care revine sau o colaborare. Ceva aici e clar că revine în viața ta. Inamicul și minciunile. Doar că atenție, pentru că aici poate să fie vorba și despre cineva care își schimbă cumva obiceiurile, care își schimbă cumva modul prin care acționează, modul prin care comunică, mai bine spus, dar falsitatea aceasta rămâne. Ce o să te mire? Cavalerul de spade, o reacție dură a unei persoane. Cavalerul de spade înseamnă și cineva care acționează dur, acționează brusc. Tot cavalerul de spade poate să reprezinte și cineva care e mai certăresc din fire. Hai să vedem ce e cu acest cavaler de spade. Este clar aici cineva destul de ciudat. Și avem un succes în dragoste și o persoană stabilă. Surpriza poate avea legătură cu cineva care îți propune ceva în dragoste, dar e vorba de o propunere foarte bruscă, adică persoana asta spune, uite, hai începând cu acest moment, suntem împreună, sau începând cu acest moment, suntem mult mai apropiați. Deci poate să fie și asta. E o persoană foarte hotărâtă. Uite, avem cartea căsătoriei, întâlnire. Hai să vedem ce se te mire. Și avem așa. Furie și vizită. O persoană care vine la tine în vizită și care este nervoasă. Sau o persoană care îți propune o întâlnire. Și aici eu m-aș gândi că fie pentru unii poate să fie vorba despre o nouă persoană care apare, fie poate să fie vorba despre cineva care dorește să întreacă o anumită barieră de prietenie. Avem femeia și preotul. O femeie serioasă, uite, pentru bărbați. Dar poate să fie vorba, uite, și despre un bărbat care, nu știu, poate a avut mereu ghinion în dragoste sau un bărbat care mereu a suferit sau poate cineva care nu a abordat lucrurile serios niciodată în sfera aceasta a iubirii. Hai să vedem ce spune acest oracol.
în această situație. Și avem așa, cheia pe un inel și avem așa mai multe opțiuni, ceva neconvențional, o aventură. Aici poate să fie vorba și despre cineva care are mai multe opțiuni sau o persoană care are mai multe oferte. Da? Poate nu neapărat de dragoste, poate discutăm despre sfera de profesie sau cineva care are mai multe prietenii în jurul său. Apoi avem nu este suficient, o lipsă de încredere, a se sabota pe sine, ego și frică, frustrare, iarăși avem aici. E clar aici vorba despre o persoană ușor frustrată, care are mai multe opțiuni, care nu știe exact ce să aleagă. Avem ursul, cineva care este interesat de tine, cineva care tot îți trimite inimioare, mesaje de dragoste, like-uri, cineva care flirtează și este vorba despre o persoană care dorește aici să vă întâlniți. Și avem fluturele, a evolua și a crește, următoarea fază, a vindeca acel copil interior și a lăsa trecutul în urmă. Eu cred aici că este cineva care își dorește un nou început, doar că, repet, tot mi se arată în cărți că e ca și cum omul ăsta nu prea e dispus să-și schimbe și comportamentul. La nivel mental, da, vrea, dar fizic nu văd asta. Pentru alții poate să fie și cineva din jurul vostru care este hotărât să treacă la următorul nivel. Și avem pasărea Phoenix, o altă fază, o reînnoire, a se reînnoi sau a crește din cenușă. Aici este clar că, uite, e posibil să aveți o discuție foarte serioasă în legătură cu un angajament, un parteneriat, poate chiar o relație de iubire. Dar este o discuție foarte clarificatoare. Bun. În încheiere, vreau să iau și un mesaj din oracolul lunii. A ieșit mesajul și avem așa: prosperitatea vine, o lună nouă în Taur. Deci e despre prosperitate, este despre încredere, despre siguranță, este despre a acționa încet și sigur. Iar apoi avem niște ajustări care sunt cerute. Într-un moment în care, uite, emoțiile sunt foarte mari, pentru că, uite, ți se spune așa că visul tău are nevoie de un plan practic. Posibil ca unii să observați faptul că anumite dorințe pe care le aveți ușor se materializează, doar că este posibil să fie destul de ciudat în sfera aceasta a, cum să zic eu, a practicii, da, în care vă aflați. Hai să vedem încă un mesaj. Da, au ieșit două și avem așa multă energie și avem tu și persoana iubită sunteți salvați sau sunteți în siguranță. Avem lună nouă în Rac. Aici este clar că, uite, crește această energie de abundență, de stabilitate, crește, bineînțeles, această energie de bucurie. Și avem așa, atenție pentru unii dintre voi, un nou ciclu romantic începe. E timpul să acționezi. Avem lună nouă în Balanță și lună nouă în Berbec, dragilor. Da? E vorba clar aici despre un nou ciclu. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Nu uitați să apăsați butonul de like, să lăsați un comentariu, să invitați pe cineva drag vouă pe acest canal de YouTube sau pe celălalt canal. Și ce să vă zic, vă aștept și pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, și vă aștept și pe Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.